on the blue corner. From Romania. Și Stoica ai primit cu ostilitate. Și de fiecare dată când au fost ostili, italienii au avut parte de surpriză. Dar absolut îngrozitoare prestația acestei doamne. Ceva mai sinistru n-am mai văzut. Bogdan Stoica. Însoțit cu siguranță, da, iată în plan secund, pe Andrei Mircea, cunoscut sub numele de Ochi. Fost campion în Fusion, Bogdan Stoica, în 2018. Fost campion în Fusion la semi-grea bucureșteanul. Are și un match în Glory, disputat în 2014, un match în promoția asiatică One. Contra lui Andrei Bulat Isaev. Bad boy. And now fighting out the red corner from Italy. Mattia Faraoni. Iar acesta este adversarul lui Bogdan Stoica, italianul Faraoni. Este campionul mondial antitră în versiunea ISCA. Faraoni își apără centura de campion ISCA pentru a doua oară. Am urmărit niște discuții purtate în anumite cercuri de către jurnaliști italieni care se ocupă de sporturi de contact, discuții premergătoare acestei gale, și oamenii spuneau că din punctul lor de vedere Bogdan Stoica este favorit în fața lui Faraoni, cu toate că Faraoni deține centura mondială ISCA, cu toate că Faraoni s-a pregătit pentru acest meci cu lituanianul Sergei Masloboev, fost campion Glory la semigrea. În ciuda acestor argumente, jurnaliștii italieni îl consideră favorit pe Bogdan Stoica. Experiență, palmares, meciuri mai puternice, priviți ce palmares are Stoica, 58-13 față de 26-4 Faraoni. Faraoni face în paralel și box profesionist, unde are un palmares curat, 8-1, dar evident că n-a ajuns la un nivel foarte ridicat. Il Durissimo Romeno, așa îl prezentau. Sper ca Petrișor să-l fi inspirat pe Bogdan Stoica și să vedem o nouă victorie rapidă și un alt român înhățând o centură de campion mondialist. Forța Stoica! Gardă normală pentru ambii luptători în startul meciului. Lovitură medie expediată de italian. Aștept momentul în care Bogdan Stoica va da drumul la brațe. Stai stilul lui. În general, el luptă economicos, așa. Caută să stabilească o distanță propice pentru a da drumul la lovituri. Și în momentul în care e sigur că loviturile sare conectează, poate chiar decisiv, atunci declanșează atacul. Încă își reglează tirul. Se apropie cu pași mărunți de Faraoni.
serie de lovituri din partea italianului, multe dintre ele pe gardă. O primă stângă mai serioasă țintită de Bogdan. S-a dus deja jumătate în prima repriză. Meci de titlu, avem de-a face cu 5 runde. Jab, Faraonii pleacă în stânga, lovitură de genunchi, croșeu de dreapta și se intră în clinci. A fost lovit cu capul. Sper să n-avem parte de vreo sângerare care să ducă la întreruperea meciului. Pare în regulă, Bogdan. Bun. Bun. Primul atac mai susținut al lui Bogdan Stoica. Croșeu de dreapta. Îl pune jos, însă nu din pumn. Da, a ratat lovitura și nu-l lasă pe Faraonii să atace, îi bagă antebrațul în gât, lucru sesizat de arbitru, care îl și atenționează pe Bogdan. Final de primă rundă. Bogdan a absorbit fără mari probleme cele câteva lovituri expediate de Faraonii. E adevărat că italianul a trimis multe și pe gardă. Mă întreb în ce măsură l-a speriat pe Faraonii cu aceste atacuri din ultimul minut. Bun, Bogdan se duce peste Faraonii din start. Lovitură la corp, apoi la cap. Faraonii pleacă în lateral, Bogdan îi taie direcția de deplasare. Se prăbușește peste italian. Ar fi culmea ghinionului să nu mai poată continua. Îi spune arbitrului că este în regulă, că poate continua. Normal, italianul primul lucru pe care îl face e să lovească acolo. Să vadă dacă Stoica ține.
Atac al italianului, priză pe picior, Faraonii se duce la sol, intervine imediat arbitrul ca se poată ridica. O lovitură de picior din întoarcere, o secerare, dar așa ceva nu se numără. Iarăși o lovitură de picior din întoarcere și este numărat acum... A fost o lovitură similară cu precedenta, doar că a lovit la cap de asta dată. Și Bogdan abandonează. Genunchiul l-a trădat, cel mai probabil. Altfel părea lucid, n-avea nicio problemă după această lovitură. Bucurie dezlănțuită pentru Matia Faraoni, care și-a apărat cu succes pentru a doua oară centura de campion. Învingător prin knockout tehnic în runda a doua, italianul Matia Faraoni. Da, piciorul e problema. Se trage de acolo de când s-a prăbușit Faraonii. Victoria așadar pentru Matia Faraoni în fața lui Bogdan Stoica. Să sperăm că Bogdan își va reveni din punct de vedere medical, căci în mod normal ar trebui să aibă loc o revanșă după un astfel de moment. Da, iată-l cum pică, țipă de durere, se duce aproape într-un șpagat, într-un semi-șpagat, alunecă. Rămânem cu meciul superb făcut de Călin Petrișor. Învingător în fața ucraineanului Taras. Bogdan este pe mâna medicului, de aceea nu participă la comunicarea oficială a deciziei. Așadar, învingător prin knockout tehnic. Abandonul face parte din plaja de knockout tehnic. Matia Faraoni, care cere aplauze pentru Bogdan Stoica. Bărbătește, Bogdan se ridică într-un picior. Păcat! Aici se încheie gala Octagon. Nu uitați, marți seară deschidem jurnalul Fight News. Luptătorul Dan Mocanu, Călin Petrișor, cu splendida sa...